Salutare! O să vă prezint un releu de timp de la ETI și legat la un contactor monofazat. Eu le-am pregătit pentru alimentarea unei pompe, adică în cazul în care merge prea mult, că e uitată deschisă, să nu se ardă. Și haideți să facem o probă. Acum l-am setat la 10 secunde, practic se va porni becul ăsta 10 secunde și se va opri. Haideți să vedeți. Da? Am înclanșat. Număr 10 secunde sau 5 secunde, nu mai știu exact cât l-am pus eu, și mi-a declanșat, vedeți. Bun. Ca și legături, eu zic că sunt destul de simple. Practic, partea generală, adică pompa, va fi legată în contactor în partea de jos. Da? Unde am legat eu acum, în partea de jos va fi generalul. Intrarea și ieșirea. Deci unde am legat eu beculețul, în partea de jos de acolo legăm noi ce dorim să legăm pe parte, ce dorim să programăm. Bun, releul de timp se setează, de exemplu A-ul este cu, adică stă câteva secunde și după aceea pornește la A, la B e cum e acum, adică pornește și se oprește după câteva secunde, dar poate fi setat între, știu, o oră și între o secundă și nu știu câte zile. Adică temporizarea poți să o faci cum vrei. Bun, deci, haideți să începem. De la contactor, da? De partea de jos, unde am făcut eu alimentarea principală, de acolo am făcut și alimentarea la temporizatorul ăsta de la ETI. Deci, am legat nulul aici, faza aici. Faza trebuie legată și jos aici, la numărul 15. Că, practic, el are o schemă. Deci partea de jos și partea de sus nu sunt legate în interior. Partea de sus acționează numai bobina în interiorul lui. Partea de jos face să funcționeze dispozitivul. Îi dă semnal la partea asta de bobină să înclanșeze sau să declanșeze contactorul. Deci alimentăm așa. Din partea de sus fază 0, alegăm fază 0 și ne ducem cu faza aici pe 15. Din 18 ne ducem până la în A1 în contactor ca să-i dea comandă la bobină, să deschidă pompa, să zic. Iar A2 vine legat la 0, da? Se duce la 0, eu l-am legat tot aici la 0, dar poate fi legat oriunde. E destul de simplu ca și conexiuni. Da, cam asta e.